you like a fish. He got at me like a fish. Fuck. Hai că sunteți 10. L-am luat. Bun. Ce pum a Ia-l pe putut. ăla. Au, grasul mătii cu biscuiții tăi în brațe. Avea un bol de biscuiți în brațe și stătea el așa în brațe, iubea. Time to make some jaws drop. Bă, da, tu ești. Stalin, tu ești. Sunteți ultim... Să vă umplu de muie. Păi Sebi îmi dă mie geamea asta când eu nu sunt pe scaun. Sebi, ești ultimul retardat și sper să mori în primul foc pe care îl vezi. Ai o Mă să brichetă? iau o bachetă. Well, shit. L-am prins. Eu nu am glanțe, așa că... A, bă, că e low! Af! Prea pot să dau... să-mi dau jump pad-ul să mergem pe ei, dacă vreți. Știi ce? Eu mă duc pe ei. E ceva? Hai noroc. Bă, ăștia cred că erau mai buni decât noi. Un pic. Dar nu trebuie să te duci așa ca animalul. Eu v-am anunțat că mă duc. Ne-ai arătat în timp ce te duceai deja. Bă, v-am zis, vedeți că mă duc. Știți ce? Eu mă duc. Deci v-am anunțat înainte să mă duc. V-am zis chiar de 2 ori. Nu v-am lăsat foarte mult timp între anunțurile mele. Mulțumesc că mi-ați furat glanțele, foarte de apreciat. Am și eu nevoie de glanțe, Bodo. Mi-ai furat toate glanțele, Sebi. Ce toate glanțe? Din corpul meu. Asta e, era corpul tău. Erau 27. Știi câte am eu? Câte? Uite atât. 2. Gata, nu mai am. Uite, are? Că o să vin să-ți dau. E un Phoenix Fit aici. Mulțumesc, mulțumesc, Sebi. Da shield. Ține ușa. Bă, Sebi, aici nu intri. You fucking bitches! Fuck! Ah! Sebi intră aici, Sebi intră aici. Karma! Karma! Nu-mi da revive! Fuck. Sebi în spate. Mama's got a brand new bag. Cam. Da? Ah! Pași. Enemy here. Oh, fuck. Oh, fuck. Băi, îmi plac camerele lui Sebi. Ah! Am căzut! Nu, n-am căzut. 10 seconds until. Pune în fața lui Sebi. Am luat-o pe una. Un rez, fără. Sebi. Stai că l-am luat pe ăla. Oh, we go there. Unde? Unde? Ah, acolo. Aici? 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 Ești prost! Păi nu vezi, am pula mea, nu văd. Ești chior! Da, te las pe tine să te arunci. Vezi? Țuțu? Nu. Fucking... Vreau eu ăla. Nu mă pot opri din animație! Păcat! A mai venit cineva. Unde? Sunt aici la mine. Aoleu, aoleu, aoleu! Nu pot fugi! De ce? What do you mean? Sunt 3 oameni! Și-au armă, și ne eu n-am batem cu armă. ei. Eu n-am armă, nu știu de voi, dar eu n-am armă. Îmi place că Sebi se desparte de noi și după aia de fiecare dată regretă. What the fuck up? Ai zis că suntem singuri, pula mea, am zis că mergem în alte locuri. Nu trebuie să se nimeni cu noi, dar după cred că s-au Pentru răzgândit că aia unii. tot voi vă enervați că vă iau lucrurile. Păi nu trebuie să ne fur lucrurile când vin lângă noi. Asta e în sângele lui să fure. Nu se poate abține dacă... Eu cred că...
Nu mai am glanțe! Am auzit bratul de la microfon. Coai de 2-3 meciuri. Buzeu. Gura, mă, Ești ok? Pare rău. Aici? Bă, unde? În coi? Fix în coi, în Coi, coi, în în coi, coi, în coi! Mi-a furat ăla armura? Ce asta nu Unde se unde, unde? Unde? știi cum e. Prietenii la nevoie mă mereu să cap afară. Bă, dar pe la Pathfinder-ul ăla de la final l-am dominat, că avea și el... M-am dominat singur, pa! Așa era să Aoleu, cazi și- rahatule! Stai că... Că vrei tu neapărat să faci scheme. Dar n-am știut că eu gaur acolo, că nu făceam. Eu dângă... Mai stânga, gen acolo. Ua-cia-cia-cia-cia! Mai Hai, sunt... pula. Bă, mi-a făcut ăsta blog, mă. Nu știu, băi, îl bat, putu-l în gură. Putu-te în gură. A murit, gata, a murit. M-a luat la bătăi toți trei, voi ați fugit, mersi. Putu. How can you do this to us, Victor? Trei vise trebuie să face. Ce-mi place câtă încredere ne dă. Chiar că... Cu joc și cu Spitfire. E mișto, mă, mie-mi place. Nimic, Kingu. E mișto, am băgat și eu. Am încercat și e o senzație, vai. Uite ce-am luat jocul, bă, da? Ce să-mi joacă? A murit Sebi, unul aici. What? What? Sebi, ăsta, Bodo? Vin! A murit eu? What? Nu. Am vrut să joc acum. Ce ziceai? Ce ziceai? Ce ziceai? Sigur, băgam aici. E bine, n-am... Mama, au dat cu totul, bă! Ia uite, mă plimb cu Stalin și el îmi fură tot. Vezi cum e? A jucat țesta asta. Why he's screaming lowercase? Da, mai Eu- iau și în spate, mai iau și în spate. De ce sunt ele I-am între două văzut. squaduri? Nu mai suport. Bă, că mi-e și pula, mă, toată viața asta de rahat, că nu mai suport. Mă rog să le iau pe Sebi, dacă pot. Du-te, ia ce vrei tu, se bișa o bere. Devin alcoolic din cauza jocului ăsta. Și ne întâlnim noi. Și Sebi îți Trebuie recomand că la ți fel. revive. Bă, ăsta nu era la calculator? Acu e. Ah, Well, acum ești la calculator, acum poți să-ți hai, dau nu-i recomand. nu-i da. Ok. Uite aici. Nevermind. Bă, că mi-ești pula de set, Ok. te rog, bă. Ajungi la timp? Se Cam bat un oamenii mobile. acolo, se bat oamenii acolo. Bă, tu nu contează. Îi poți să-i dau și Nu eu. contezi. Toate lucrurile care mi s-au întâmplat mă face Apex-ul să devin beat. M-am lovit de o pânză din aer și aparent pânza aia e solidă. E calcificat, you know? Oh, fuck. Flare. Are shotgun și tocmai a part. Salut! Is something good? E pe dracu să mai ia. Futu-te în gură să te fut, Sebi. Bun pentru mine. Ce era? Medkit. Mi l-a luat de sub Așa. ochi. Alright, bye. Ok, mă lași singur? Jucătorii de Octane. Dude. Uită-te la el cât de departe s-a dus. Jucătorii de Octane. Încă una și m-am dus și Sebi și-a turnat un shot de Jäger. Încă Și mie nu una. mi-a- și știi, mie nu mi-a turnat. Păi, voi Da, ai? în seara asta mai mult decât a băut Am mă 2 reveleane la rând. Și am luat un vodka. Nice. Am încercat de cred că de 3 ori să ajungem și noi într-un vol, fiecare când ajungeam la vol muream. Aha! Cum spuneam? Îmi bat pula. L-am sărit pe unul.
L-am luat. Da, mor. O să mor acum. Bă, chiar a meritat să spuneai acolo. Yellow. Oh, ce nu era. Bă, dar nu mai pot. De ce de fiecare dată la volt murim? Oh. Că știți cum e, facerea de bine e futere de mamă.